Utilizarea necorespunzătoare a antibioticelor ar putea duce la o nouă pandemie. Deja 700.000 de oameni mor în fiecare an din cauza rezistenței antimicrobiene în întreaga lume. Această cifră este comparabilă cu numărul de oameni care mor de cancer. Medicii îndeamnă oamenii să nu mai ia inutil antibiotice. Pentru a informa oamenii despre importanța consumului rațional și corect a antibioticelor, săptămâna aceasta în Moldova se vor desfășura mai multe flash mob-uri tematice, conferințe și emisiuni televizate. În lipsa acțiunilor potrivit estimărilor, până în anul 2050, rezistența antimicrobiană ar putea cauza mai multe decese decât cancerul. În Uniunea Europeană, în fiecare an, moartea a circa 33.000 de persoane este consecința directă a infecțiilor cauzate de bacterii rezistente la antibiotice. În Moldova, deși mai mulți ani de rândul au loc campanii de informare, oamenii oricum continuă să-și administreze antibiotice chiar și atunci când au o simplă răceală. Mai mulți sunt și unii medici care prescriu astfel de medicamente fără strictă necesitate. Specialiștii atenționează că apelarea frecventă la antibiotice și consumul irațional al acestora pot face mai mult rău decât bine. Vom avea pacienți care fac boli simple cauzate de bacterii, dar pentru care nu vom avea tratament. Asta înseamnă că pacienții vor sta mai mult timp în spital, vor utiliza mai mult resursele sistemului de sănătate și într-un final vor deceda de boli care pot fi prevenite. Specialiștii menționează că consumul irațional de antibiotice este specific mai mult țărilor slab dezvoltate. Dacă în țările înalt industrializate, de exemplu din Europa de Vest, Statele Unite, rezistența la antibiotici constituie între 2 și 5-7%, atunci în țările slab dezvoltate, cu un sistem medical slab dezvoltat, această rezistență poate să ajungă și la 50%. Medicii amintesc că medicamentele antibiotice nu sunt eficiente în tratarea infecțiilor virale, inclusiv infecția COVID-19. Acestea sunt prescrise doar în cazul unor complicații grave.